Tare! Astăzi, bine, bună dimineața, că la mine dimineața. Trebuie să montăm acolo pe raftul ăla în spate, să punem niște LED-uri, de asemenea pe raftul ăsta de aici de sus și acolo sub birou, să avem neoane pe sub, cum ar veni, să dea frumos, să fie ce trebuie. Aici, la calculatorul Andrei, la celălalt birou, eu am mai pus ieri această baretă, care este a doua, că sunt două la fel. Trebuie să-i prind aici la mufă, să-i prind restul de mufă, care e asta, pentru că a trebuit să fac modificări la asta. Asta a fost făcută pentru o altă poziție, nu aici. Și vine bareta asta aici la picioare, frumos, avem neon la picioare. Am pus un canal cablu lipit cu poxipol pe perete până sus la raftul ăsta, cu plăci video, cu nebunii. Și aici mai avem o baretă. O să fie NFS-ul cu lumină și sus și la picioare luminiță. E mult prea aproape raftul de perete și nu lasă să se difuzeze lumina. Uite jos cum arată, cât de frumos arată. Și uite sus cum se vede. Trebuie ăsta dat mai în față cumva. Alimentatorul care a funcționat cu banda asta LED la mine sub pat un an de zile, de era să iau foc. M-am trezit într-o dimineață și mă întrebam ce miroase a ars. Uite, ăsta miroase a ars. Da, prea mare consumator pentru ăsta și ăsta s-a încălzit adaptare încât s-a topit, eu uite. Neapărat de ținut minte în caz că folosiți o bandă de LED asta second hand, să o testați înainte să o montați, să vedeți cum cumva să fie ciupită, să nu fie întreruptă, să nu meargă. Asta are deja o problemă după câte văd, e LED-ul ăsta care dă ce culoare vrea el, dar nu mai tai, nu mai folosim încă un controller, e bine așa. Tocmai ce m-am folosit de cutter ăsta și de dublu adeziv și stă destul de bine. V-am zis, este de sub pat asta și am folosit plastic să o lipesc sub pat la vremea respectivă atunci, că n-am avut asta atunci. Bun. Eu având intenții creștine și voiam să vă arăt inițial tot procesul de manufacturing al acestui raft de gaming, sincer au ieșit mai multe funny moments decât tutorial de timelapse de ăsta, cum vreți voi să-i spuneți. Uite, de acum începe. Fii atent. Deci în capul meu era în felul următor. Hai să tragem banda asta LED pe dreapta pe aici pe jos ca să facă mai multă lumină, că pe acolo pe colț pe stânga face mai puțină lumină, că dacă e pe dreapta acoperă mai mult spațiu, deci face mai multă lumină pe perete, dar între timp îmi vine o idee mai bună. Ideea mai bună fiind să folosim planul inițial de a coborî în jos cu banda asta LED pentru a acoperi colțul cu lumină, să nu mai fie așa palid, gol, să nu mai fie sec. Și după 20 de minute de dat cu adeziv, ce credeți că s-a întâmplat? E gata. Ia uite. Ăsta e un test înainte să tăiem banda LED și cum arată raftul ăsta ar trebui în principiu să arate și raftul din spate. Am tăiat banda LED și acum cu acest conector profesional o vom lega la controller. La capătul ăsta se bagă banda LED și la celălalt capăt se leagă cu... Și a făcut conectorul conexiune, aici va trebui să legăm să facem cu varniș frumos și ne vom folosi de briceag. Fiți atenți că ăsta trebuia doar să fie un test și s-a transformat într-un timelapse. Ia uite, vă arăt eu cum fac test aici frumos. Însă de fapt uitasem de voi și am dat drumul la filmare pe TikTok, pe tot ce înseamnă să fac eu filmări influencer. Eu eram influencer acum, am uitat de cameră, aveam 700.000 de tera de memorie am în calculator de spațiu ca să pot să filmez. Eu într-una fac timelapse-uri multe rău de tot. Bun. Stau un pic aici, mă uit, mă minunez, ia uite. Stau, mă uit, mă fac stânga-dreapta, mă minunez un pic de ce lucrare frumoasă am făcut. Și acum văd un LED. Sunt mai multe LED-uri. Ok. Încă un LED. Ok. Mă, dar ceva nu e bine. Am un efect placebo. Ceva nu e bine. Aha. Tu nu ești bine. Ia să prepar eu. Ce are mă ăsta? Ia uite ce LED panoramă. Lumina RGB-ul îți dă FPS-uri, frate. RGB-ul îți dă FPS-uri la viață. Uite cum arată. Nu ai ce să-i spui, n-ai ce să-i reproșezi. La canapeaua asta, canapeaua lui tataie, trebuie să scăpăm de ea. Dacă aveți combinație să scăpăm de ea, eu nu car așa ceva. Și aici am făcut altar la Makita. Frumos. Altar cu luminițe, cu RGB. Da, am pus și aici sus baretă de asta, am lăsat-o mai în spate și se face așa fade frumos pe perete, exact, frumos, elegant. De asemenea, este și jos aici, avem neon la picioare, la fotolul tataie. Mai trebuie aici, am și acolo, doar că mai trebuie un alimentator de 12 V pe care trebuie să-l fac, să-l manufacturing, practic. Calculatorescu, care nu are lumină la culoare de pe procesor, dar fie și așa. Mie mi se pare că a ieșit bine rău camera asta. Cu rafturile astea mai trebuie să scăpăm de canapea și cam asta e situația. Frumos, acolo cu Intel, aici cu AMD. Frumos,